Superliga vă este oferită de Superbet. FCU Craiova își întărește reputația unei echipe ce joacă un fotbal frumos, cu mult peste locul din clasament. Până runda trecută, Rapidul era singura echipă neînvinsă pe teren propriu, a venit însă Craiova în Giuleș și vraja s-a spulberat. Șutul de la distanță, șutare lui Vlad Achim, mingea se duce un pic peste. Nu este atacat de nimeni. Își poate potrivi mingea. Dacă prindea poarta acolo în zona vinclului, probabil că Mihai Popa ar fi avut mari dificultăți. Din nou, exemplu de tehnicitate oferit de formația olteană și șutul tare cu piciorul stâng, prins de portarul Mihai Popa. Șutul lui Bausa. Smulge câteva încurajări din tribune nu foarte populate. Ricoșeu fericit pentru Rădus, care îl angajează pe Lopez și este gol! Combinație rapidă, combinație fulger, încheiată cu golul splendid al lui Damașcan. La primul atac mai serios, oaspeții deschid scorul după o combinație letală, rapidă, bine gândită în special de Lopez, care, iată, se demarcă și centrează o minge cu efect, trimisă între linia de apărare și portar. Apare acolo la finalizare foarte bine Damașcan. Gurău nu poate face nimic și iată cum FC Voluntari are avantaj 1-0. Dintr-o dată meciul devine greu pentru FCU Craiova. Tot Marcelo Lopez primește spații mari în apărarea Craiovei. Lopez trece, centrează, bine, lovitură de cap a lui Damașcan. Din nou o fază bine închegată, bine articulată, încheiată cu această lovitură de cap. Ce două intervenții extraordinare are Gurău. La a doua a avut noroc. Prima a fost lovitura de cap foarte bună a lui Nemeț. Excelentă lovitură de cap, bună parada lui Gurău. Și a doua oară este lovit de minge. Iată-l pe Nemeț. Gurău respinge. Mingea reluată din apropiere, dar tot în Gurău. Șutul lui Matricardi. Și iată acum pe Button. Button l-așteaptă pe Achim. Vine șutul și mingea se duce în plasă. 1-1. Bahasa din nou. Bahasa reușește să fructifice o acțiune supranumerică a Craiovei. Și parcă revine culoarea în obrajii lui Nicolo Napoli. Bahasa cerând sprijinul publicului. A greșit aici Aligi, deposedat de Button. Nu reușește nici Ricardinho să lovească mingea decent. O minge care ajunsese în posesia lui. Control bun al balonului. E tot timpul cu privirea sus Button. Ricardinho nu reușește să degajeze acest balon. Iată, dă cumva pe lângă el. Și apoi șutul lui Basa găsește până la urmă drumul spre plasă. 1-1. Mingea este în poartă. Mingea este în poartă. Incredibil. Este îmbrățișat Chițu. Ai fi zis la prima vedere că a fost bătut prea scurt cornerul. Chițu este cel felicitat.
efectiv nu-mi dau seama cum de a ajuns mingea asta în poartă. Să privim. Cred că este autogolul lui Nemeț. Da, autogolul lui Nemeț. Își duce inima la inimă, își duce mâna la inimă, săracul. A fost o minge deviată, ușor deviată. Nemeț n-are timp să-și corigeze mișcarea. Trece Button, centrează Button, deviere, cercat acolo de Bassard. Foarte greu să o reușești, nici nu știu dacă așa a vrut să dea. Superliga vă este oferită de Superbet.